Există mai multe capete de freză pe care le vom alege în funcție de procedura pe care dorim să o lucrăm. Avem capete de freză cu lamele, capete de freză diamantate și capete de freză din silicon. Capetele de freză cu lamele au diferite culori în guleraș. Culoarea gulerașului ne spune cât de dură sau cât de fină este această freză cu lamele. Capătul de freză cu guleraș verde are o duritate mare și îl vom folosi în cazul îndepărtării materialului tehnic mai dur, cum ar fi gel sau acrigel. Capătul de freză cu guleraș mov sau roșu îl vom folosi pentru îndepărtarea ojei semipermanente. Capetele de freză pentru stilizarea cuticulei sunt capetele de freză diamantate. La fel ca și în cazul capetelor de freză cu lamele, și aceste bituri conțin gulerașe colorate care, în funcție de tipul de cuticulă pe care îl avem de îndepărtat, vom alege bitul dorit. Capetele de freză din silicon carbid sunt capetele de freză care șlefuiesc cuticula și o finisează.